La Mireasa, direct din culise, Roxana povestește faptul că ieri a avut o discuție mai aprinsă cu Claudia. S-au certat cele două, dar Roxana zice că după s-au și împăcat. A deranjat-o faptul că aceasta, Claudia, a vorbit despre ea fără să fie de față, adică a bârfit-o. A fost vorba despre ce a văzut Roxana ieri pe material în live, când Claudia a spus că, de fapt, motivul supărării Roxanei nu sunt portocalele, ci că ascunde un alt motiv. Crede că a vrut să dea de înțeles că este invidioasă pe miresele săptămânii și că nu mai are ea acest titlu, dar a ținut să spună Roxana că nu este adevărat. Deși cele două spun că sunt apropiate, Roxana este de părere că apar certuri între ele atunci când ea nu îi dă dreptate Claudiei, pentru că nu poate să-i dea mereu dreptate. A recunoscut că ieri a avut o reacție aprinsă și spunea că îi pare rău pentru că nu și avea rostul.